Persoanele false pot fi experte în a-și ascunde adevărata față și a crea o imagine care să corespundă așteptărilor sociale sau să le aducă beneficii personale. Aceasta poate include minciuni, manipulare sau prezentarea unei versiuni distorsionate a realității. Manipularea relațiilor. Persoanele false pot utiliza abilitățile lor pentru a manipula relațiile cu ceilalți. Prin prezentarea unei imagini false, pot câștiga încrederea celor din jur și să-i manipuleze în diverse moduri. Impactul emoțional. Interacțiunile cu persoane false pot avea un impact negativ asupra stării emoționale. Odată ce descoperim că cineva ne-a mințit sau ne-a manipulat, putem simți trădare și dezamăgire. Influențarea deciziilor. Persoanele false pot încerca să influențeze deciziile celor din jur pentru a obține avantaje personale. Distrugerea încrederii. Odată ce cineva descoperă că a fost înșelat de o persoană falsă, încrederea în acea persoană și în alții poate fi grav afectată. Păstrează o atitudine sceptică. Fii conștient de posibilitatea ca cineva să încerce să-ți manipuleze sau să-ți ascundă adevărata sa față. Observă consistența. Persoanele false pot avea dificultăți în menținerea unei povești sau a unui comportament consecvent. Nu ezita să spui nu atunci când simți că ceva nu este în regulă sau că te-ar putea afecta negativ. Caută sprijinul altor persoane. Dacă ai îndoieli cu privire la cineva, discută cu prietenii sau membrii familiei. Perspectivele lor obiective te vor ajuta să vezi situația într-un mod mai clar. Păstrează distanța emoțională. Evită implicarea emoțională profundă până când ai avut ocazia să-ți formezi o părere mai clară despre cine este cu adevărat acea persoană. Fii autentic. Fiind autentic și onest în relațiile tale, poți crea un mediu în care persoanele false se simt mai puțin confortabile să-și ascundă adevărata identitate. Fiind atenți la cine ne înconjoară și păstrând o anumită distanță emoțională până când încrederea este câștigată, putem reduce riscul de a fi afectați de persoane false. Este esențial să ne amintim că în lumea complexă în care trăim, întâlnim diverse tipuri de oameni. Cu toate că persoanele false pot reprezenta o provocare în relațiile noastre, abordarea cu înțelepciune și conștiință de sine ne pot ajuta să navigăm cu succes prin aceste situații. Este important să fii conștient de propriile tale limite și să îți protejezi binele și bunăstarea în relațiile tale.